Mă aflu în urmărirea unui infractor foarte periculos. S-ar putea ca această operațiune să termine tragic. Nu vă speriați. Aici cred că se află infractorul. Da. Este aici. Vedeți? Se poate observa. El este infractorul. Îndrăznim să ne ducem la el. Îndrăznim. Bună ziua! Sunteți un infractor? Vreau să dau mâna cu dumneavoastră. Eu sunt Marian, încântat de cunoștință. De ce nu vorbești cu mine? Nu vrei să vorbești cu mine? E cam moale. Urmăriți această fază. Ia, a rămas picioarele din el. Din infractor. Stai la loc. Ești beat? Ridică-te ușor. Își mică piciorul. E mort.